fără televizor. Mai bine de 3 zile. Cred că o să nebunesc, o să nebunesc, o să nebunesc. Dar nu pe tine, Bela. Ne-a blocat. Ce bine. Lasă merg în pace și să plâng. Să mai e un dezastru. Ciudatul? Da. Unde fata asta de sifonier? Stella? Atunci bine. Atunci bine, ce? Îmi place un tip de aici, de Tamar. Terra. De oricine ți-a făcea asta e cel mai important. Fața mea? Da, ai dreptate, nu e la fel de uimitoare ca a mea, du-te. Da, mi-a de ajuns. Mă duc să fac duș. Mă duc să mănânc. Te deranjează? Nu. Asta aici, la scaunul pentru copii. Ok. A plecat Bela la duș, acum eu ce să mai fac? Tocmai mi-am amintit, mă cheamă Amanda. Bela. Nu. Cred că trebuie să citesc și o carte, să nu fiu așa proastă. Da, cine e cel mai frumos tip? Da, cine e cel mai frumos tip? Da, cine e cel mai frumos tip? Ce-mi dai să nu spun nimănui? N-ai fi atât de ca să... Lume! Taci, îți dau colierul Stelei. Stella trebuie să mi-l dea. Deci ce-mi dai? O să dau o prăjiturică pe care o mai am. Da. Asta pentru tine. Dar, pentru că tu ești așa de rea... Iupi! Bravo! Acum Bela va fi supărată pe tine că n-ai împărțit. Nu! Ce să mai fac acum? Cât timp mi-a plăcut. Sunt frumos! Foc! Depărtează-te de șifonier și nimeni nu va fi rănit! Așa, șifonierule, ți-a făcut ceva? Era... Uite, Tamar e drăguț, dar Terence e sper. Ce? Mă legeam între Terence și Tamar. E Terence, iubitul meu. Să fii sinceră, ai dreptate, Tamar e dreptate. Bine.